Hai. Da, bunii, citește cărticica, Dani. Îl filmăm acum, mersi, mi-o dai mie? Și acum ce faci? Te duci după ea? Ai aruncat-o? Ia să vedem unde e cărticica. Ia să vedem. Ce face Dani? O citește? Are aproape un an, Dani. 6 mai. O citește, o mănâncă, o aruncă pe jos, exact ca în carte. Și mami o ridică. Și mami o ridică de pe jos. Ce cărticică este cu Daisy Duck? Azi am regăsit cărticica cu Daisy Duck. O aruncase după pat. Ce scrie acolo, mami? Ceva foarte interesant. Da? Da? Vorbește și tu. Ia să vedem. Cum faci tu clap? Hai să facem clap, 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 clap. Cum faci tu clap? Clap, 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 clap. Așa! Bravo!